Fratele. Doctor Remy, sunteți cumva doctorul Leo Remy, celebrul savant? Da. Spuneți-mi, domnule doctor, creatura este vreun experiment bionic făcut de dumneavoastră? Unde au mers băiatul și monstrul gorilă? Transmitem în direct de la casa doctorului Leo Remy din California, unde autoritățile încearcă să captureze creatura gigantică numită Kong. Toată lumea de vază este aici. Primarul, guvernatorul și mai multe celebrități decât putem număra. Toți au venit să-l felicite pe doctorul Leo Remy pentru cea mai recentă și remarcabilă realizare. Complexul conține un adăpost pentru multe specii pe calea de dispariție și un acvariu uriaș menit să protejeze fauna marină. Fel și cântitul megalodon și alte specii marine preistorice. Există și o caracatiță uriașă programată să șocheze și să distreze vizitatorii din trenul subacvatic. Toată lumea este uluită de dinozauri și de monștri marini. Dar e clar că toată lumea a venit să-l vadă pe Kong, singura gorilă uriașă vie, regele maimuțelor!